Salut și bine m-am găsit la primul episod din Roblox. Acest episod va fi survival, nu am idee. Mergem să vedem sus ce se întâmplă. Da, eu filmez acum la ora 11 noaptea. Da. Voi filma 4 runde și după aia voi încheia acest video. What the fuck? Ai, chiar sunt tu! Nesimțitule. Bă, am lag, frate, nu vreau să închid episodul. Bă, cred că nu cred că o să mai postez, nu cred că o să mai postez la Roblox. Am lag. Bă, e să postez cu lag. Deci mă credeți că dacă eu închid acum episodul, nu am pic de lag. Trailer Park. Allah, frate, sunt din primul. Aici cred că crește apa. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Nu mai am lag. Sus. Sus. Nu mai am lag. Nu mai am lag, yes. Nu mai am lag, yes. Yes, nu mai am lag, băieți. Băieți, nu mai am lag, yeah! Închide ochii. Fele mine. Am iarăși lag. Frate, urăsc! Programul cu care înregistrez, urăsc tu. Da. După, nu postez, nu pot să postez. Nu pot nimic. Oh my god. Ia că nu mai am lag. Uitați ce boxicați. Mă scuzați că va fi lag acest video, dar n-am ce să fac. Bă, nu! Vă accept la toți fanii care îmi dați. Bă, ăsta arată ca mine, bă! Furat, schimb. Da, voi mai juca și runda asta. Și ora voi încerca să fac rank off camera. Da, nu văd. Da, aici... Nu știu, dar am impresia că trebuie să ne jucăm pe... Bă, mor, frate. Bă, frate. Oh my god, nu trebuie să mor. Deci nu trebuie să mor. Bă! Trage-mi și mie, mi se doare, nu! Nu, tanco. O, trebuie să supraviețuiesc. Băieți! Furtunilor e aici. Băieți, what the fuck? Bă, cum să se ce? Având...
N-am avut cum să supraviețuiesc. Fucking. What the fuck? Adu. Dar acum dar vorbește mai încet un pic, că filmez. Vorbește mai încet, că filmez. Filmez și dau pe YouTube. Taci mai încet. 20 după, du-te. Du-te că filmez, du-te aici. Pe tine? Eu filmez jocul ăsta, du-te. Atunci rămân aici. Ba, mănânc! Yes. Mă duc în vârf. Da, haideți băi că am început. La asta cred că se va mări apa. Da, se va mări apa. Nu, lasă-mă. Vorbește mai încet. Nu, lasă aici că după ce am ieșit, după ce nu mai filmez, că mai episodul ăsta mai filmez pentru și după gata, asta e că ne mor care ne. Bă, nebunilor! Bă, ăștia mă moară. Bă, pupașul. Bă, Nu cu așa, uite că atunci e ca așa. Ia nu, am murit. bagă-te tu. Du-te! Scuzați, a fost o problemă. Da, și vă încheia acest episod. Ne auzim data viitoare. Ne auzim în cel de mâine. Pa, pa!